acuzat de tine de Evanghelie, du-te și spune tot ce ți-a făcut Dumnezeu. Și am întrebat noi de ce a procedat așa Dumnezeu. Totdeauna spunea să nu spui, dar de data asta când se duce acolo în ținutul respectiv, le zice, îi spune demonizatului, fostului demonizat, du-te, care îi cere, Doamne, lasă-mă să vin cu tine. Vreau să fiu totdeauna cu tine. Vreau să fiu ucenicul tău. Și spune Domnul Iisus, nu, tu te duci la ai tăi și le spui tot ce ți-a făcut Dumnezeu. Și ne-am dat o explicație. De ce? După care vom vorbi de un alt aspect și anume să nu spună că este Mesia. Până în momentul acesta și Domnul Iisus le spune să nu spuneți că eu sunt Mesia. Mă țineți minte? Puteți da răspunsul la întrebările astea. Da, când a plecat, Domnul Iisus pleca din acel ținut și trebuia să vină cineva ca misionar să vestească pe minunile, să pregătească Foarte frumos, da? Zona pentru primirea Domnului Iisus care urma să vină. Iar acolo unde era El prezent, acolo le spunea oamenilor, păstrați secretul, pentru că eu sunt prezent. Și pentru că lucrarea ar fi împiedicată de cei răi, care nu voiau să accepte faptul că Domnul Iisus Hristos face acele minuni. Iar cu privire la aspectul acesta, este numit secretul mesianic în teologie, auziți? De ce pune Domnul Iisus să dă această poruncă de a păstra tăcerea cu privire la faptul că El este Hristos? Cercetătorii Bibliei au meditat la această întrebare vreme de secole. Are chiar și o denumire în teologie. Se numește secretul mesianic. De ce ar vrea o Evanghelie ca noi să păstrăm tăcerea cu privire la cine este Iisus? Ce ziceți? Incursiunea de astăzi din Evanghelia după Marcu va dezvălui că în această carte nu există doar taine, ci și revelații uimitoare, adică descoperiri uimitoare. Se poate vorbi pe bună dreptate despre existența în Evanghelia după Marcu a unui motiv literar. Motivul tainei revelației. Taină și revelație, care se întrepătrund. Iar la sfârșit, întreaga taină este în mod surprinzător spulberată, înlocuită de o puternică revelare a Domnului Iisus Hristos. Adică, acum, suntem la capitolul acesta, la capitolul 8, și aici Domnul Iisus Hristos spune pe față cine este și ce urmează să-i se întâmple. Despre lucrurile astea vom vorbi noi astăzi. V-aș întreba, totuși, și aș vrea un răspuns de la voi, de ce Domnul Iisus Hristos a dat porunca, după discuția cu ucenicii, și Petru spune, tu ești Mesia, tu ești Hristosul, Fiul Dumnezeului Celui Viu, de ce spune El să nu spuneți nimănui? De ce spune El să nu spună ucenicii că ei sunt ucenicii lui Hristos pe care le așteaptă evreii de sute de ani? Haideți! Să nu strice lucrările. Și în lecțiune există răspunsul. Da. Explică să nu strice lucrarea. Adică dacă tu te înclini la Mesia, strici lucrarea? Eu nu la mai repede decât 3 ani înainte. Da. Alte păreri dacă există? Cred că oamenii trebuie să descopere ei însuși. Așa. Toți oamenii trebuie să descopere. Pentru că venirea Mesiei, venirea Domnului Iisus era prorocită. Ei vedeau minunile, vedeau tot ce se întâmplă și trebuie să descopere. Bun. Asta este o realitate. Fiecare trebuie să descopere pe Domnul Iisus Hristos și El să devină mântuitor personal. Eu să află lucruri, trebuie la Dumnezeu și Dumnezeu să descopere. Bun. Dar nu era descoperirea asta. Faptul că ucenicii vin și spun, noi l-am descoperit pe Dar nici Mesia. ucenicii nu știau tot orice spus. Nu știau. Erau și dubii ca și că Domnul Iisus se întreabă. Cine zic oameni că sunt eu? Ori Ilie, ori altul. Și Petru a avut o drăzeală să spună. Cu toate că dacă citim Evanghelia după Ioan, de exemplu, la început, acolo observăm discuția dintre cei care încă nu erau ucenici, erau ucenicii lui Ioan Botezătorul, și spune unul dintre ei, noi l-am descoperit pe Mesia. Cum? Și vine unul și spune, din Nazaret? Exact. De acolo să vină? Vină și vezi. După care vine și se aruncă înaintea lui și spune, îl numește Dumnezeu. Dar, așa cum spuneți, până aici, până în capitolul 8, 9, 10, ucenicii încă aveau dileme, da?
Și mai departe aveau problemele lor, pentru că nu erau de acord cu planul lui Dumnezeu. Pentru că erau și farisei, Da. erau și farisei și cărturare care încercau pe partea aia să denigreze. Foarte corect. Și se puna îndoială. Oamenii că nu știau. El este, nu este. Uite ca și în ziua de astăzi. Farisei fiind conducătorii spirituali ai poporului și se punea presiunea asupra poporului în cine se creadă, între conducătorii spirituali, între oamenii învățați care aveau studii superioare sau să asculte de către umilul Domnului Iisus Hristos care nu avea pregătirea lor. Ați dat răspunsuri foarte frumoase și corecte, dar aș vrea încă ceva. Ce fel de Mesia așteptau evreii? Așteptau Da. Studiul spune foarte frumos că ei așteptau un Mesia politic. Pe când Hristos era un Mesia spiritual. Adică adevăratul Mesia este Dumnezeu revelat prin persoana lui Iisus Hristos, așa cum a fost El în toate aspectele vieții Lui. Dar ei așteptau un Mesia politic. Și după aceea să facem o paralelă cu ce așteaptă lumea astăzi. La capitolul revenire. Și ce însemna Mesia politic? Așa cum deja ați observat, o persoană puternică care să-i scape de robia romană și să-i facă stăpânii lumii. Și în Hristos nu vedeau nimic din toate astea. Problema lor care era? Că așteptau altceva, nu pentru că Dumnezeu a spus altceva, ci pentru că de-a lungul timpului Satan a pregătit terenul acesta ca oamenii să aștepte altceva. Noi ce așteptăm astăzi? Creștinătatea, la nivel teoretic, așteaptă revenirea lui Hristos. Bine zis, teoretic. La nivel teoretic. Practic nu mai așteaptă nimeni. Iar cu privire la venirea lui Hristos și la mileniul care urmează pentru judecată, așa cum ne spune Biblia, este o degringoladă totală în creștinism. Dacă te duci la toate denominațiunile creștine, vei afla tot alte bazacone cu privire la ce o să facă Hristos când o să vină. Și îmi dau seama că așteaptă un Hristos politic care să vină să lege undeva pe Satana și noi să rămânem pe pământ fericiți și să trăim mai departe cu păcatele noastre. Incredibil. Când Dumnezeu vorbește foarte clar despre faptul că Hristos va veni, în foarte scurt timp, și în funcție de credința pe care ai manifestat-o, îl vei aștepta sau vei fugi de el. Iar ceea ce va urma cu privire la mileniu va fi o altă discuție pe care am mai avut-o și o vom mai avea. Mileniul acesta va avea loc pentru cei mântuiți în cer. Chiar dacă pare greu de crezut ce să căutăm noi în cer, da, așa spune Scriptura. Iar pământul va fi în mod simbolic distrus, sau nu simbolic, va fi chiar distrus și doar demonii vor mai rămâne aici, nemai având pe cine să ispitească. Și timp de 1000 de ani oamenii vor petrece timpul acesta în cer, unde se vor hrăni cu fructele și fruntele pomului vieții, vor bea apă din râul vieții și vor putea să clarifice toate problemele lor. Iar noi acum pe pământ vom clarifica anumite probleme de pe timpul ucenicilor și de pe timpul nostru. Suntem la... Vreau să luăm lecțiuni așa zi cu zi, pentru că avem timp, chiar dacă deja am trecut prin anumite învățături. Hai să vedem pentru care motiv se numește lecții pentru ucenici. Încă o dată. Lecțiunea de astăzi. Da? Pentru ucenicii de atunci și pentru cei de astăzi. Bun. Textul de memorat. Apoi a fiecare el, norodul împreună cu ucenicii și ce le-a zis, dacă vrește cineva să vină după mine, să se lepere de sine însuși, să ia crucea și să ne urmeze. Dar cu putere. Da. Dacă nu mă înșel, o să avem separat de... Nu? O să avem de discutat. Sau să discutăm acum textul de memorat. Ce ziceți? Da. Este foarte frumos. Începe cu o chemare. Uitați-vă că avem toate aspectele mântuirii aici. Chemarea care vine din partea lui Dumnezeu. Este foarte interesant aici aspectul acesta, că Domnul Iisus cheamă norodul la el și împreună cu ucenicii și să-i zice, da? Dacă voiește cineva să vină după mine. Și pe noi l-a chemat pe Vedem, chemarea este făcută și alegerea aparține, dacă voiește cineva să vină. Da? Și urmează acest aspect la ziua de miercuri, de joi, nu mai știu exact, să se lepede de sine. Ce înseamnă să se lepede de sine?
Este, după cum spune lecțiunea, după cum spune Scriptura, cel mai greu lucru pentru noi. Să te lepezi de sine. Azi dimineață, parcă subiectul ăsta a fost discutat. Este vorba despre lupta aceasta groaznică cu eul și tu să accepti sau să alegi și să spui, eu nu vreau să mă am de-a face cu mine. Păi cum o fi și asta? Să se lepezi de sine. Spune, frate. Mulțumesc. Un gând, dacă îmi permiteți. Aici este adresată chemarea pentru orice limbă, pentru orice neam, pentru orice sămânție. Pentru că este chemat norodul și ucenicii. Și, de cealaltă parte, cine voiește să mă urmeze, să vină, să lepede de sine, să-și ia crucea. Aici vedem că fiecare persoană are o cruce. Dar întrebarea era ce înseamnă să se lepeze de sine. Să Că lucrurile restul sunt, de înțeles, sunt frumoase, le putem tot repeta. Dar ce înseamnă dacă vrea cineva să mă urmeze, trebuie să se lepede de sine. Nu poți să-L urmezi pe Dumnezeu având aceleași trăsături de caracter pe care le aveai înainte. Gândind la fel ca înainte, trăind la fel ca înainte. Nu poți să mai fii același om. Deci trebuie pur și simplu așa de mare să fie schimbarea pe care o cere Dumnezeu, încât să te transformi total. Adică ce îți plăcea să nu-ți mai placă. Să înceapă să-ți placă lucruri pe care înainte le urai. Lucrurile care ne fac rău, trebuie să ne lepădăm de ele. Nu ceva care este bun și Dumnezeu cere să Bineînțeles. ne Se referă doar la ceea ce este rău, adică cam la tot ce suntem noi. Prea multe lucruri bune nu avem. Fiecare om are și lucruri bune, dar de multe ori, până îl cunoști pe Hristos, doar o aparență de lucruri bune, aș zice. așa e. Și vedem că nu toate lucrurile sunt roz. Vor fi greutăți, vor fi probleme, vor fi bucurii. Și atunci, cu tot ce ai, trebuie să vii înaintea Domnului și să-L urmezi. Deci Domnul, după cum spuneți, ar vrea să ne ferească de multe probleme, așa? Dar spune tot că în lume veți avea necazuri. Astea sunt alte de necazuri care sunt pentru numele Lui. Frumos. Și ce înseamnă asta să-și ia cruce? Pentru că, să știți un lucru, am vorbit săptămâna trecută cu un ortodox și așa făcea, uite așa, așa făcea. Făcea niște cruci și mi-a citat versetul ăsta. Zic, de ce faci lucrul ăsta? Așa scrie. Să-și ia crucea. Ce înseamnă să mă uit pe aici, nu văd pe niciunul cu o cruce în spate. Ce să înseamnă asta? Poate vă vine să râdeți, dar nu este de râs. Deci dacă mergeți în mediul ortodox sau catolic, veți rămâne șocați de interpretarea acestor versete. Să-și ia crucea și să mă urmeze. Cum interpretați? Crucea, că interpreteți și nu știu. Dar cum să nu, frate? Întreb pe oricine. Pentru că vreau să înțeleg. Mai multe, pentru că dezbatem. Uite, sunt problemele Da. noastre. Încercările, supărările, tristezile. Da. Și sunt ale noastre. Le purtăm alături de Domnul. Bine, este o introducere bună, mergem la ziua de este un comentariu. duminică, Da. te rog, pentru că o să mai ajungem la textul din ora. Este un comentariu biblic al Te veșe. rog. Spune, trebuie să înălțăm crucea și să călcăm pe urmele lui Hristos. Cei care ridică crucea vor descoperi că în timp ce fac acest lucru, crucea îi înalță, le dă putere și curaj, îndreptându-le privirea spre Mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii. Crucea te înalță din zonele de jos ale pământului și te aduce în cea mai dulce comuniune cu Dumnezeu. Prin purtarea crucii, experiența ta poate fi de așa natură încât să poți spune știu că răscumpărătorul meu este viu și pentru că El trăiește, voi trăi și eu. Frumos. Haideți să mergem la ucenici acum, să încercăm să gândim cu mintea lor. Fratele Mihai deja a încercat lucrul ăsta. Până în momentul ăsta, ucenicii nu știau exact cine este Hristos, da? Iar când vorbește despre cruce, Biblia, și oricare dintre creștini se gândește în primul rând la crucea lui Hristos. Iar aici este interesant că El personal, vorbește despre crucea noastră și face paralela asta. Dar vorbind despre El, El divulgă tuturor că știe ce urma să-i se întâmple și că urma să moară răstignit pe cruce, adică cel mai groaznic mod de a muri. Suntem la ziua de duminică,
care are un subtitlu Vedere limpede. Deci o altă idee, dacă permiteți, Da. cu crucea, să-și ia crucea. Vedem că crucea este ca și când ar fi ceva al nostru. Vedem conlucrarea dintre Dumnezeu Fiecare are și noi, crucea lui. da? Și dacă intrăm în planul lui Dumnezeu, crucea devine și, da? Planul lui Dumnezeu. Intrăm Devine în mai planul- ușoară? Devine mai ușoară și devine parte comună. Poate ați auzit vorba aceasta în lume, cruce grea are omul ăsta de dus. Ai avut o cruce grea de dus. Adică ai avut încercări, ai avut probleme mari. Bine. Haideți să vedem un pic, să venim la minunile acestea. Vedere limpede. Să citim Marcu 8, de la 22 la 30. Citiți cu voce tare și să vedem despre ce se vorba. De ce a fost nevoie de două atingeri? Citind să încercăm să explicăm. Au venit la Betsaida, au adus la Iisus un orb și l-au rugat să se atingă de el. Iisus a luat pe orb de mână și l-a scos din sat. Apoi i-a pus scuipat pe orb și a pus mâinile peste el și l-a întrebat: vezi ceva? El s-a uitat și a zis: văd niște oameni umblând, dar mi se par ca niște copaci. Iisus i-a pus mâinile pe ochi, i-a pus să se uite țintă și când s-a uitat, a fost tămăduit și a văzut toate lucrurile de sfârșit. Atunci Iisus l-a trimis acasă și i-a zis: să nu intri în sat și nici să nu spui cuiva în sat. Până la 30, Iisus a plecat cu ucenicii săi în satele Cezarei lui Filip. Pe drum le-a pus următoarea întrebare: cine zic oamenii că sunt eu? Ei i-au răspuns: Ioan Botezătorul, alții Ilie, alții unul din proroci. Dar voi, i-a întrebat el, cine ziceți că sunt eu? Tu ești Hristosul, i-a răspuns Petru. Iisus le-a poruncit cu tărie să nu spună nimănui lucrul acesta despre el. Bun, haideți să vedem prima dată minunea din Betsaida. Domnul Iisus Hristos face un gest foarte interesant și anume îl scoate afară pe omul acesta din sat. De ce? De ce să-l scoată afară din sat? Interesant. Toți din sat știau ori. Păi nu ca să nu spună, ca să nu vadă ce Să se întâmplă. Simțea durerea lui și problema lui. Păi și simțea problema lui, nu putea să-și vindece în sat? Sigur că da. Era o problemă. Domnul Iisus merge și foarte interesant cum în Marcu spune că îl scoate afară din sat. Deci noi înțelegem de aici că nu trebuia să vadă ceilalți. Oare ce fel de oameni locuiau în satul acesta? Farisei. În satul acesta era un amestec de evrei, nu știu dacă scrie în lecțiune, de evrei și de neevrei. Și probabil, asta este probabil, că acest om era neevreu. Și asta nu este neapărat de la mine, ci de fratele Aldea, care a studiat foarte mult problema asta. El zice, din studiile lui, așa a reieșit că era neevreu și evreii aveau o problemă foarte mare cu străinii și ar fi fost multe discuții, adică nu ne vindecă pe noi, vindecă pe ăștia. Și Dumnezeu nu ține cont neapărat de părerea lor ca să nu-l vindece pe om, dar într-un fel ține cont, ca să nu strice lucrarea lui, îl scoate afară, îl vindecă. Și acum întrebarea, de ce este singura ocazie în care vedem că de 2 ori. Și este cam ciudat, cam nu știu dacă ar fi fost în timpul pandemiei, dacă cineva ar fi avut curaj să citească lucrul ăsta. Îl atinge pe limbă, face scuipate. Prima dată îl întreabă, vezi ceva? Păi nu prea, văd niște oameni, dar parcă sunt copaci. Ce răspuns? Face referire la creație deja. Pregătește lucrul, așa cum o construit Ia auziți aici Adam ce... în pământului. Așa o latină Deci, și o... vă referiți la faptul că dovedește puterea lui creatoare de Dumnezeu. Bun. Acolo mai este și scuipat. Ce-o fi cu scuipatul ăsta? Dar noi interpretăm astăzi. Însuși din puterea Domnului. Eu mi-aduc aminte că am avut un curs și am special despre scuipatul acesta. Când în perioada aceasta Domnul Iisus era foarte mult negat ca fiind Mesia. Iar în învățătura iudaică se spunea că este ceva important în scuipatul întâiului născut.
Ei credeau lucrul ăsta. Era o învățătură. Și Domnul Iisus Hristos, de ce spun lucrurile astea? Noi de multe ori trebuie să înțelegem felul lor de a gândi. În Orient, acolo unde erau ei, aveau un anumit fel de a gândi și un anumit fel de a se exprima. Și anumite lucruri noi nu le înțelegem astăzi, pentru că noi suntem altfel. Și de asta este nevoie totdeauna să mergem iară la contextul respectiv, să înțelegem mai în profunzime. Iar cu privire la scuipatul lui, Domnul Iisus Hristos vrea să le arate că El chiar este primul născut și este Fiul lui Dumnezeu. Gândiți-vă la aspectul ăsta și meditați. De ce Domnul Iisus procedează singura dată în felul acesta? Și anume face o minune în 2 etape. Este o minune în 2 etape. Haideți, pe scurt, să trecem mai departe. Este destul de greu, așa? Să răspunzi la asta. Dacă omul respectiv era neevreu, atunci am putea crede că avea cunoștințe mult mai slabe. Ia imaginați-vă că noi suntem adventiști. Mulți dintre noi de 10 de ani adventiști și noi citim într-un fel Biblia și înțelegem într-un fel. Cum ar fi acum să vină aici un om de pe stradă și să vrei să citești Evanghelia după Marcu? Parcă ar spune, mai citești odată, că n-am auzit așa ceva. Mai spune odată. Și parcă Domnul Iisus Hristos procedează în felul acesta. Ni se arată aici că este o lucrare în etape. Da? Este nevoie de auzire, de credință. Credința crește. Și este nevoie ca omul acesta să perceapă faptul că în fața lui se află chiar Dumnezeu. El nu știa ca ceilalți. Asta este o părere a mea. Dumnezeu a procedat în așa fel încât să înțelegem noi cum trebuie să lucrăm cu oamenii. El putea să-l vindece dintr-o atingere sau fără atingere. Dar a procedat în felul acesta. Ce părere aveți de declarația omului? Văd niște oameni, dar parcă ar fi copaci. Știți că ele nu se leagă foarte mult de ideea asta. Ea o dezvoltă foarte mult. Interesant. El fiind doar de unde știe cum erau copaci. Și cum sunt oameni. Da. Aveți ceva de spus despre vederea asta lui ciudată? Vede oameni, dar parcă sunt niște Erau copaci. morți spirituali. Știți care ar fi problema noastră? Problema noastră, ca oameni care nu suntem aproape de Dumnezeu, să vedem pe oameni ca pe niște copaci. Să vedem pe oameni ca pe niște motive, ca pe niște obiecte, lucruri neînsemnate, să ne putem folosi eventual de ei. În loc să-i vedem pe oameni așa cum îi vedea Iisus Hristos și cum i-a văzut El după aceea limpede, ca pe niște ființe pentru care și-a dat viața Domnul Iisus Hristos. Hai să mai mergem un pic mai departe, să vedem declarația lui Petru. Aici parcă suntem mai pe terenul nostru. Știm mai multe despre asta. După această vindecare și în capitolul 10 urmează o altă vindecare cu privire la redarea vederii. Între cele două minuni, Domnul Iisus Hristos se relevă ca Mesia și ucenicii înțeleg până la urmă că ei au de face cu Mesia. După ce îl vindecă pe omul acesta, Domnul Iisus Hristos pune întrebarea ucenicilor: ce zic oamenii despre mine? Și ei spun că ești un profet, dar voi. Și așa cum deja știm, Petru, haideți. Da. Bun. Este un moment important, așa? Pentru ucenici, pentru noi, pentru lume. Este prima dată când, în afară de demoni, un om îl recunoaște pe Domnul Iisus Hristos ca Mesie. Așa spune în studiu. Și probabil că până atunci ei se gândeau la lucrul ăsta, dar nimeni n-a spus-o așa clar. Tu ești Hristosul, tu ești Mesia pe care noi îl așteptăm. Tu ești Fiul Dumnezeului cel Viu. Bun, hai să trecem la prețul uceniciei. Ziua de luni. Citește Marcu de la 31 la 38, mai departe, capitolul 8. Învăța pe Și aici citim, să ne încercăm să răspundem la întrebarea asta. Ce ne învață aici Domnul Iisus despre prețul urmării Domnului Hristos? Ce preț trebuie să plătim noi ca să putem să-L urmăm? De la 31 la 38. Căci învăța pe ucenicii săi și zicea: Fiul omului va fi dat
în mâinile oamenilor. Ei îl vor omorâ și a treia zi după ce îl vor omorâ, va învia. Citește de pe ecran. Citește de pe ecran. Atunci a început să învețe că fiul omului trebuie să pătimească mult, să fie tăgăduit de bătrâni, de preoți, ce mai de seamă, de cărturari, să fie omorât după 3 zile să învieze. Le spunea lucrurile acestea pe față, pentru că l-a luat deoparte și a început să-l mustre. Dar Iisus s-a întors și s-a uitat la ucenicii săi, a mustrat pe Petru și i-a zis: înapoi a mea, Satan, fiindcă tu nu te gândești la lucrurile lui Dumnezeu, ci la lucrurile oamenilor. Apoi a chemat la el norodul împreună cu ucenicii săi și le-a zis: dacă voiește cineva să vină după mine, să se lepede de sine însuși, să-și ia crucea și să mă urmeze. Pentru oricine vrea să scape viața, o va pierde. Dar oricine își va pierde viața din pricina mea și din pricina Evangheliei, o va mântui. Și ce folosește unui om să câștige toată lumea dacă își pierde sufletul? Sau ce va da un om în schimb pentru sufletul său? Pentru că de oricine se va rușina de mine și de cuvintele mele, în acest neam prea curvat și păcător, se va rușina și Fiul omului când va veni în slava Tatălui Său împreună cu Sfinții Îngeri. El a mai zis: adevărat vă spun că sunt unii din cei ce stau aici care nu vor muri până nu vor vedea Împărăția lui Dumnezeu. Până la 38, da? La ce ați ajuns? La ce verset? Așa. Bine, ați fost atenți? Bineînțeles că ați citit și acasă de câteva ori, nu? Hai să vedem despre prețul uceniciei. Adică, ca să fii ucenic al lui Hristos, așa cum suntem noi, cum erau ucenicii, trebuie să plătești un preț. Așa. Bun, hai să le luăm pe rând. Prima dată Domnul Iisus Hristos vorbește despre El. Spune despre ce urmează să-i se întâmple. Și acum Petru, cel așa de lăudat cu câteva clipe înainte, dar haideți să ne gândim un pic ce a făcut Petru, de fapt. Haideți să ne gândim un pic. Ca și când unul dintre noi spune: uite, vreau să mă duc până la București și vreau să trec pe Valea Oltului. Și să zicem, acum Valea Oltului mi se pare că s-a deschis. Dar să zic că eu vreau să trec pe Valea Oltului printre bolovanii care vor cădea și printre probleme și să vină unul să spune: ai grijă să nu faci așa ceva. Cum să ai un accident și să mori acolo? Și cel care spune așa: înapoi a mea, demonul. Bietul Petru să-l ia deoparte: Doamne, nu-i bine ce vrei să te duci, știi că ea te urăsc acolo, știi? Și el omenește, vrea să dea o... Îi pare rău, vrea să vină cu o soluție. Nu facem și noi lucrul ăsta. Și au zis: ce cuvânt? Va fi omorât și că va învia și pentru el era ceva străin. Cum? Să moară un om și să învieze după 3 zile. Da, ei nu credeau așa ceva. Și ne referim acum la replica Domnului Iisus Hristos: înapoi a mea, Satan. Și vorbește despre gândurile oamenilor comparativ cu planul lui Dumnezeu. Cum vedeți voi această replică? Este o replică foarte dură, așa? Merita Petru chiar așa ceva? Vedeți? Cum ar fi să mă auziți pe mine? Haideți să vă pun o întrebare. Unii mă iubiți, alții nu mă iubiți. Ține știe fiecare. Și să mă auziți pe mine că vine la mine Bobby și spune: frate, să nu te duci acasă pe traseu cu tare, că am auzit că acolo sar căprioare în fața mașinilor și poți să ai un accident. Înapoi a mea, Satan! Cum ați reacționat să auziți așa ceva? Gândiți-vă, erau ucenici acolo toți, s-au rămas cu gura căscată. Mai ales că până atunci Domnul Iisus era plin de blândețe și totdeauna era... De data asta, ce s-a schimbat? Ce s-a schimbat în... Gândul ăsta nu vinea de la el. Gândul nu era de la el. Gândiți-vă, dacă până acum, să zicem că ucenicii nu știau exact că Domnul Iisus este Mesia. Dar acum au aflat
Și Domnul Iisus le-a spus, da, este adevărat, eu sunt Mesia, să nu spuneți, pentru că îi așteaptă un altfel de Mesie. După care le spune, iată care e planul lui Dumnezeu pentru mine. Trebuie să merg, trebuie să fiu răstignit, dar după 3 zile voi învia. Ei, păi sau crezi că este Dumnezeu și Dumnezeu are planurile Lui, sau în continuare crezi oamenii. Și de asta spune el, tu în continuare, tu nu vrei să urmezi planul lui Dumnezeu, îi spune lui Petru, Tot ce ai învățat. ci tot planurile oamenilor. Asta spune. Dacă permiteți, vă rog un gând, nu știu undeva pentru Scriptură spune gândurile lui Dumnezeu sunt departe de gândurile oamenilor. Așa de diferență este Dumnezeu și om. Noi nu putem să gândim ca Dumnezeu, fiindcă tu nu gândești, chiar spune, tu nu gândești cum trebuie să gândești la lucrurile lui Dumnezeu, ci la lucrurile oamenilor. El vedea cu niște ochi că la un moment dat am avut. De ce a deschis orbului? Înainte a fost minunea cu orbul. Noi, vederea noastră este orbită din cauza influenței, din cauza neglijenței, din Vederea, auzul, toate noi avem probleme cu asta. Sunt amorțit. Auziți ce spune în Hristos Lumina Lumii? Cuvintele lui Petru nu erau de natură să-l ajute și să-l consoleze pe Iisus în greutățile și încercările care stăteau înainte. El așa credea. Dar de fapt îi făcea rău. Acum se face o dezvăluire, nu? Ele nu erau în armonie cu planurile pline de har ale lui Dumnezeu pentru Petru. Pentru o lume pierdută. Și nici cu lecția de jertfire de sine pe care Iisus venise să o dea prin exemplul său. Petru vrea să-l... Oamenii ar fi vrut, Satana ar fi vrut, de fapt, ca asta dezvăluie Domnul Iisus, să îl îndepărteze pe Domnul Iisus Hristos de la cruce, adică de la jertfă. Când de fapt el pentru asta a venit în lume. Da. Petru a fost acolo să-l protejeze, dar când îi vedem kilometri până la urmă, când l-au arestat pe Domnul Iisus, s-a scos acele urechile, îți încerca să-l apă până la urmă. Da. El așa înțelegea. El prin firea lui, a omenească, vrea să intervină în planul lui Dumnezeu. De aceea spune că nu l-a realizat, dar l-a luat deoparte și a început să mustre pe Dumnezeu. Nu era de acord. Da. Îl considera că am greșit. Da, seama. Adică înainte spui că El este Dumnezeu, după care zici, tu ești un Dumnezeu că am greșit. Așa sunt oamenii. Dar să știți că și noi procedăm așa. Dacă ceva nu ne convine în ce ne spune Dumnezeu, încercăm cu gânduri omenești, cu filozofii omenești, să schimbăm. Nu e bine așa. Pentru cum tu spui, îi spun chiar la Dumnezeu, dar de fapt la Dumnezeu. În ce facem putem să... Încât, dacă permiteți, la un moment dat spunea să mă urmeze. Noi avem tendința de a rămâne în urmă sau de a lua înaintea Domnului Iisus. Asta e firea noastră. Da. Dar vedeți, cuvintele lui Petru nu erau de natură să-l ajute, cum credea Petru. Ci erau de natură să-l încurce. Noi vrem să-L ajutăm pe Dumnezeu și de fapt îl încurcăm. Noi trebuie să ascultăm de Dumnezeu. Da. Dar dezvăluirea asta făcută, de fapt ne arată că Domnul Iisus Hristos îl ceartă pe Satana care îi dădea gândurile astea lui Petru. Și hai să vedem un pic despre prețul uceniciei, despre preț, despre 35. valoare. La versetul 35 eu am găsit un răspuns, dacă permiteți, dacă ați adresat această întrebare. Cel cine vrea să-și facă viața la pierde, dar oricine își va pierde viața din pricina mea și din pricina Evangheliei, o va mântui. Aici este. Da? După care se vorbește despre cruce, iar textul de memorat. Orice ai face pentru viața veșnică, nu o poți. Decât să asculte de Dumnezeu și să-L urmezi din toată inima. Dumnezeu nu vrea o inimă împărțită. Eu așa vă trebuie spus. Dumnezeu ne vrea toată inima. Da, dar discuția este despre preț. Ce preț trebuie să plătim noi? Este un dar. Prețul a fost plătit. Dacă este un dar, înseamnă că nu trebuie să plătim nimic. Prețul a fost plătit. Pentru dar nu trebuie să plătim. Prețul a fost plătit de Domnul Iisus. Prețul a fost plătit de Domnul Iisus Hristos și totuși și ucenicii trebuie să plătească un preț. Despre asta vorbim. Văd că este greu să... Noi nu vrem să plătim nimic, din ce dau seama. Dar avem o datorie, nu? Cam cât de mare? Mântuirea primită prin har. Nu te costă nimic, dar te costă cu parte. Te poate costa viața, te poate costa servicii. Da, familia poate să te părăsească soțul sau soția. Deci sunt aspecte. Ați luat crucea, adică crucea lui Hristos, înseamnă să accepti călăuzirea lui Hristos. Ceea ce te poate costa foarte mult. Valorezi total în
mâinile lui Dumnezeu. Deci să te lucrezi total ca un om. În altă parte, dacă permiteți, spunea Domnul Iisus, lăsați tot, lasă tot și urmează-mă. Da? Și vine Petru după un timp și spune, Doamne, ne-am lăsat tot. Ne-am lăsat tot și te-am urmat. Ce răsplată primim? Da? Și Domnul Iisus, în mod interesant, îi spune, veți primi răsplată. Și în cer și pe pământ. Auziți ceva interesant din lecțiune. Domnul Iisus explică prețul uceniciei. Și spune că valoarea uceniciei este imensă. Poate de multe ori credem că ar fi mai important să fim banchieri sau directori pe undeva. Sau nu este mai important decât să fii ucenic. Și Domnul Iisus explică faptul că a fi ucenic primește o valoare imensă din partea cerului. Și auziți, în paradoxul credinței creștine, adică paradox este ceva care spui una și se înțelege alta. Pierderea vieții devine modul de a găsi viața. Ce înseamnă asta? Da? Aici, în paragraful acesta din Biblie, am citit lucrurile astea. Cine vrea să-și câștige viața, o va pierde. Cine o pierde, o va câștiga. Deci pierderea vieții este modul de a găsi viața, de a câștiga viața. Adevărat? Cum adică? Ce înseamnă pierderea vieții sau luarea crucii? Aș vrea să înțelegem mai bine. Să te pierzi pe tine de sine, da? Să te pierzi pe tine însuși și să... Ce anume? Atunci înseamnă să nu mai trăim sănătos, să nu avem treabă cu noi. Deci trebuie să fim atenți aici. Să pierzi din vedere interesele tale personale. Și pentru tine să fie pe primul loc interesul cerului sau al slăvi pe Dumnezeu. Asta înseamnă să-ți iei cruce. Și asta înseamnă să... Noi de multe ori, dacă cineva te pune în pericol, adică nu de multe ori, totdeauna suntem tentați să ne apărăm. Și Dumnezeu spune, nu te apăra tu, că eu te apăr pe tine. Păi dar stai, că poate nu mă apăr la tine. Poate să nu fac chiar nimic cu privire la mine. Și El spune, nu te supăra dacă cineva te jignește pe tine. Supără-te și indignează-te dacă cineva mă jignește pe mine. Și noi suntem exact invers. La fel cu păcatul și păcătosul. Noi iubim păcătosul și... Adică noi iubim păcatul și urâm păcătosul în loc să fie invers. Auziți? Câștigarea întregii lumi, dar pierderea vieții veșnice, este o dovadă de prostie. Deci o declarație foarte frumoasă. Deci să câștigi toată lumea, să fii milionar, miliardar. Cum îi vedeți voi pe milionari? Noi zicem, bă, nu fi prost ăsta, că dacă era prost, nu era milionar. Dacă îl vezi pe unul că umblă cu un Logan și vezi că merge rău pe drum, zici, bă, nu te geaba asta. Acum nu o lua, dar mai zice lucrurile astea. Și auziți ce spune Dumnezeu? Mă, unul care câștigă mulți bani, unul care se crede grozav, unul care este plin de mândrie, de fapt este prost. Pentru că în loc să câștige cerul, el câștigă pământul, adică va pierde tot. Și auziți un misionar, Jim Elliot, în 1949, ce a zis omul ăsta. Să fiți atenți că e greu de înțeles așa de frumoasă ideea asta. Nu este deloc prost cel care renunță la ceea ce nu poate dobândi. Pentru a dobândi ceea ce nu poate pierde. Repet că e greu, să o citești de 10 ori și tot nu o pricepi. Deci nu este prost cel care renunță la ceea ce nu poate dobândi pentru a dobândi ceea ce nu poate pierde. Adică renunți la lumea aceasta. Nici nu poți să dobândești tot ce îți oferă lumea, pentru că oferta lumii sau oferta lui Satana este o ofertă care niciodată nu-ți va ajunge, niciodată nu te va mulțumi. Câte milioane? Erau misiuni din asta. Cum ai câștigat primul milion de dolari? Așa, omul povestește, omul de afaceri. Și când îți ajunge? 2, îți ajung 3, 5 milioane? Câte terenuri îți ajung dacă le cumperi? Niciodată nu o să-ți ajungă. Deci oferta lumii, și uitați-vă, Domnul Iisus spune în altă parte că bogații îngrămădesc ogor lângă ogor. Păcatul, problema dinainte de potop și problema care este astăzi, este problema mândriei și problema faptului că omul nu se mai satură. Când un om de afaceri poate să spună, îmi ajunge. Cred că afacerea pe care o am acum o să continui să funcționeze, adică o să fac să funcționeze în continuare, dar nu vreau să mai cumpăr alte utilaje, nu vreau să cumpăr alte fabrici, pentru că este suficient. Când va spune cineva așa ceva? Niciodată. Pentru că se gândește să oprește, o să reuși. Asta va fi mintea lui. Și problema care este? Atunci când începi să îți placă banii, tu vei considera că banii sunt un ajutor pentru tine și nu Dumnezeu.
Și asta este o mare păcăleală. Da, repet ce spune Jim Elliot, nu este deloc prost cel care renunță la ceea ce oricum nu poate dobândi, pentru a dobândi ceea ce nu poate pierde, adică împărăția cerului. Bun, hai să trecem la ziua de marți. Muntele și norodul. Este subtitlul. O să citim Marcu 9 de la 1 la 13. Deci în continuare. Să vedem ce se întâmplă aici. El i-a mai zis, adevărat vă spun că sunt unii din cei ce stau aici, care nu vor muri până nu vor vedea împărăția lui Dumnezeu venit cu putere. Bun, ne oprim un pic aici. Ce ați înțelege voi din declarația aceasta, dacă n-ați citit mai departe? Așa că este imposibil de înțeles. Adică te-ai gândit că sunt unii dintre cei care îl vor vedea pe Domnul Iisus Hristos revenind pe norii cerului. Noi la asta ne ducem mintea. Spuneți dacă gândiți altfel. Cu adevărat vă spun că sunt unii prezenți care nu vor muri până nu vor vedea ce? Împărăția. Venind cu putere. Da. Împărăția lui Dumnezeu venind cu putere este vorba despre revenirea lui Hristos. Nu așa ne gândim. Ei, uite că lucrurile nu stau așa. Pentru că întotdeauna Domnul Iisus Hristos, ceea ce prezenta El, era cel puțin diferit de ceea ce gândeau oamenii. El se referea la faptul că 3 ucenici vor avea parte de o revelație extraordinară. Și anume îl vor vedea pe El, pe Iisus Hristos, transformat în Fiul lui Dumnezeu plin de slavă. Și o frântură din aceasta au putut să vadă ei. Da? Și vedeți, dacă scoți din context o declarație scripturistică, poți să inventezi tot felul de filozofii. Noi nu facem altceva decât în context citim mai departe. Hai să vedem. Ioan pe insula Patmos a văzut pe Domnul Iisus Ioan pe... Schimbarea la față. Da. Au văzut și la schimbarea. După 6 zile, Iisus a luat cu el pe Petru, pe Iacov și pe Ioan și i-a dus singur deoparte pe un munte înalt. Acolo s-a schimbat la față înaintea lor. Hainele lui s-au făcut strălucitoare și foarte albe, de o albeață pe care niciun înălțitor de pe pământ nu poate da. Ilie li s-a arătat împreună cu Moise și sta de vorbă cu Iisus. Petru a luat cuvântul și a zis lui Iisus: Învățătorule, este bine să stăm aici, să facem 3 colibe, una pentru tine, una pentru Moise și una pentru Ilie. Căci nu știa ce să zică, atât de mare spaimă îi apucase. A venit un nor și i-a acoperit cu umbra lui și din nor s-a auzit un glas care zicea: Acesta este Fiul meu prea iubit, de el să ascultați. Îndată, ucenicii s-au uitat împrejur și n-au mai văzut pe nimeni decât pe Iisus singur cu ei. Pe când se coborau de pe munte, Iisus le-a poruncit să nu spună nimănui ce a văzut, până va învia Fiul omului dintre cei morți. Ei au păstrat în ei lucrul acesta și se întrebau între ei ce să însemne învierea aceea dintre cei morți. Ucenicii i-au pus următoarea întrebare: pentru ce zic cărturarii că trebuie să vină întâi Ilie? El le-a răspuns: Ilie va veni întâi și va așeza din nou toate lucrurile. Tot așa, după cum este scris despre Fiul omului, că trebuie să pătimească mult și să fie defăimat. Dar eu vă spun că Ilie a și venit și ei i-au făcut ce au vrut, după cum este scris despre el. Bun. Un pasaj foarte frumos. Hai să vă pun o întrebare care are legătură cu vizita din cer a 2 oameni. Nu 2 îngeri, nu 2 Dumnezei, ci 2 oameni. Câți oameni există care nu au văzut niciodată moartea? 2 sau 3? 3. Și Enoch. Deja sunt... Moise și Moise, Ai văzut, să răcai? 2 sau 3? Enoch și Ilie. Mai știți despre altul? Știți că pe internet pe YouTube apare cei 3 oameni care nu au murit niciodată. Nici n-am deschis niciodată, dar titlul l-ați văzut? Nu. 3 oameni încruntați, vechi, așa se vede că sunt din vechime. Îi spune, Biblia ne vorbește despre 3 oameni care nu au murit niciodată. Mulți mai zic că Melchisedec.
El ar fi aprin, așa zic oameni, dar nu. Dar nu legături. Melchisedec, preotul Madianului, trebuie studiat cine este, cum este. Dar Biblia nu spune dacă este om, dacă a murit sau n-a murit. Preotul familiei. Da. Nu spune Biblia dacă a murit sau n-a murit. Biblia spune clar despre Enoch și despre Ilie. Și acum vin doi reprezentanți din cer. Primul dintre ei este Moise, care a murit și a înviat și a fost înălțat la cer. Ce părere aveți despre faptul că aceste două persoane au venit să-L încurajeze pe Domnul Iisus Hristos cu privire la moartea Lui, care urma să fie peste câteva zile, că sunt timp. Ce vă spune lucrul ăsta? Nu se așteptau ucenicii ca Domnul Iisus să moară și să învieze. Acești doi oameni sunt reprezentanții celor mântuiți, cei care au gustat moartea și vor învia la o viață nouă cu Hristos, și cei care vor fi transformați, care nu vor gusta moartea. Dar și a fost... Dar observați ce legătură superbă este între cer și pământ. Din tot cerul, care este plin de îngeri, necăzuți în păcat, Dumnezeu a ales pe cei doi oameni care au fost înălțați acolo să-i trimită și să vorbească Domnul Iisus Hristos. Ei care aveau o experiență de pe pământ. Erau suflete, erau duhuri sau erau oameni? Acești Moise și Ilie. Erau oameni. De unde știți? Cum puteți dovedi? Să le facă colibri. Deci avem inclusiv această mică declarație prin care un prosănac ca noi, constructor, zice, hai să construim repede pentru tine, Doamne, pentru Moise și pentru Ilie, câte o mică construcție, câte o colibă. Să rămână acolo. Da? Dar este încă o dovadă a faptului că era vorba despre niște ființe care aveau trup, care erau altfel decât ne place nouă să credem că sunt cei mântuiți. Nu nouă. Noi, ca adventiți de ziua șaptea, credem în toată inima că Moise și Ilie sunt niște oameni care au primit trupul de slavă, ca să poată sta în Împărăția Lui Dumnezeu, pe care trupul de slavă le-au avut și Adam și Eva și pe care le vom primi toți cei mântuiți. Nu este vorba despre altceva decât despre omul numit de Scriptură suflet viu. Sufletul viu Moise, sufletul viu Ilie, care înseamnă trup și suflet și minte și tot ceea ce reprezintă un întreg, tot ceea ce reprezintă un om. Un om este un suflet viu. Bun. Cam care credeți că a fost importanța acestei schimbări la față pentru ucenici? A contat? Da. Hai să vă pun încă o întrebare. De ce tot timpul Domnul Iisus îi alege pe cei trei? Nu face El discriminare. Mă folosesc un termen modern. Acești trei erau... Nu făcea El discriminare. De ce să nu le ia și pe Iuda? Iuda oare n-ar fi vrut să meargă și el? Sau Filip, sau Matei Vameșu, sau oricare dintre ucenici. Îl ia pe Petru și pe cei doi fii ale Zebedei, pe Ioan, ucenicul iubit, și pe Iacov. Ce rost avea să tot îl ia pe Iacov, de exemplu? Că Domnul știe că Iacov urma să moară foarte curând. A fost primul dintre cei care a murit. A fost nevoie, pentru că... De ce să ia 3 și să nu ia 4? Sau 10? Sau 12? De ce? E cinstit așa? Da. Ei erau cei mai mulți credință și credeau în Domnul Iisus Hristos, ceilalți erau îndoiți. Deci ziceți totuși că erau mai buni decât ceilalți. Erau mai interesați. Cum să zic? Le plăcea să meargă după Iisus. Ei insistau să meargă. Nu, dar așteptam să Și le ziceți... plăcea să stea preajma Domnului. Deci ziceți că le plăcea mai mult decât celorlalți. Așa o fi. Eu zic că își doreau mai mult legătura decât ceilalți cu Domnul Iisus Hristos. Da. Dar să vă pun o întrebare. Așteptam să întrebați voi, dar de ce a luat 3 și nu 1? Dacă răspunsurile voastre sunt corecte, pe 1 era cel mai cel dintre toți. Că sigur, unul era mai ceva decât altul și decât altul, că noi suntem diferiți. Da. De ce a ales 3? Nu este bazat numai pe marfă,
Ei doi sau trei să fie martori. Mărturia a doi sau împotriva unui prezbiter nu poți să primești. Biblia se explică, este foarte frumos. 2 sau 3 martori, ei trebuie să fie martori. Zice Domnul Iisus, ce ați văzut? Da, să nu spuneți. Să nu spuneți decât după ce Mântuitorul va învia. Nici cu asta nu au priceput nimic. Ce înviere, mă? Ce tot vorbește? Dar nu există. Nu putea să intre în mintea lor așa ceva, dar la momentul potrivit și-au adus aminte. Și una era să fie mărturia unui om, și alta să fie mărturia să spună 3 oameni. Așa am văzut cu ochii mei și am auzit cu urechile mele. L-am văzut acolo pe Mântuitorul, am văzut norul din care am auzit cu urechile mele glasul Tatălui. Acesta este Fiul meu, să ascultați de El. Ce vrei mai mult decât atât? Este o dezvăluire extraordinară pe care 3 credibili au adus-o și credința asta a ajuns până la noi, mărturia lor. Și noi nu avem niciun dubiu astăzi cu privire la asta. Dar spuneți, în ce stare erau ei când Domnul Iisus Hristos s-a schimbat la față și la... În ce stare erau? Ce făceau? Știți că dormeau. Erau rupți, erau indignați. Să ne ducă până aici. I-a dus pe un munte, s-au dus. Era noapte, s-a întunecat. Ce rost are treaba asta? Ce rost are? Știți că noi suntem tentați să procedăm așa. Dacă Dumnezeu are un plan pentru noi care e mai complicat, mai obositor, dar ce rost are toată treaba? Ia puneți-vă în locul lor. Și el este obosit. Dar nici pentru el nu e bine. Că Satana era și el prezent acolo. Dar ce rost are toată treaba asta? Nu putea să se roage un pic mai jos. Chiar până sus. Și ei totuși credeau că este un om care le vorbește, că se uita în jur și nu vedea decât pe Domnul Aveau Iisus. multe dileme. Aveau multe dileme. Și oare o fi înțeles discuția dintre cei 3, dintre Moise și Ilie și Domnul Iisus Hristos? Nu prea înțeles. Erau cu ochii plini de somn. Nu scrie că ar fi înțeles, nici n-ar fi înțeles. N-au înțeles. Dar au fost impresionați. Au fost foarte impresionați de schimbare și au venit cu așa detalii. Și uitați-vă, Marcu, care nu a fost prezent, cel care scrie, de unde citim astăzi din Evanghelia după Marcu, câte detalii știa despre hainele lui. La orice specialist în modă ai duce așa ceva, nu poate să facă. Hainele alea erau albe ca lumina. Și fața lui și au văzut cu cine au de-a face. Dar să vă întreb un lucru. Dacă au văzut ei slava lui Dumnezeu, cum de n-au murit? Schimbarea în față. Domnul Iisus spune, adevărat vă spun, că unii dintre voi nu o să moară până o să vadă pe Dumnezeu venind în slavă și în putere. Să vezi cu slava lui Dumnezeu și să nu mor. A fost în așa măsură încât omul să poate să trăiască. N-au murit când l-au văzut pe Dumnezeu. Dacă îl vedeau pe Dumnezeu, sigur mureau. A fost în prezența Domnului Iisus și a fost protejați. Este văd slava, dar și Moise a cerut să vadă slava lui Dumnezeu. Dar cum? Nu? Pe Dumnezeu fața în față nu poate să facă. Să-l vadă cine să trăiască. Au stat cu Domnul Iisus în slava lor cu prorocul. Acolo nu spune că era Da, slavă. da, totuși, erau protejate de Dumnezeu acolo. Da? Deci este clar că Dumnezeu nu a vrut să le facă rău. Ați observat un pic. Era vorba despre un nor acolo. A fost și un nor care se mai întâlnește, un nor plin de slavă care umbrește. Biblia ne explică, dacă vrem să ne gândim, să medităm, că norul acesta care găzduiește slava ne umbrește ca să nu murim, văzând slava. Este foarte clar că Dumnezeu a avut grijă, în mod special de ucenici, cum ar fi fost să-i omoare. Da? Dar experiența asta a fost unică și a fost extraordinară. Când au coborât de acolo, ucenicii au avut o problemă. Și zic ei, mă, Ceilalți. nu. Până la, aici suntem până la versetul 13 din capitolul 9. Încă n-am trecut la problema asta. Și zic, care e faza cu Ioan Botezător? Cu Ilie. Tu zici că ești Mesia. Da. Bun, am văzut cu ochii noștri, acum ne-am clarificat problema asta. Dar nu zic fariseii că prima dată trebuie să vină Ilie. Și nu a venit niciun Ilie. Spuneți-mi despre Ilie, fraților. Haideți că mai avem și miercuri și joi. Spuneți-mi despre Ilie.
Cine este Ilie sau mai degrabă ce este Ilie? Cum că pregătea calea, la un moment dat face referire la Ioan Botezătorul, a venit Ilie. Deci ce este Misionar. Ilie? Un misionar care pregătește calea. Antepremergător. Aș spune despre Ilie că Ilie este o lucrare. Și Domnul Iisus asta le explică ucenicilor. Nu este vorba despre o persoană, ci este vorba despre o lucrare. Iar cu privire la antemergătorul meu, Ilie a venit în persoana lui Ioan. Și le explică lucrul ăsta. Iar cu privire la noi, poporul Advent din timpul sfârșitului, Ilie este o lucrare pe care toți cei mântuiți o vor face. Sau aș spune, o fac. Bun, hai să mergem la ziua de miercuri. Cine este cel mai mare? V-aș întreba acum, Domnul Iisus Hristos avea obiceiul de a pune pe oameni în încurcătură cu întrebările Lui? Avea obiceiul acesta? Ei se încurcă. Sunt situații în care oamenii erau tare puși în încurcătură din cauza datorită prezenței lui Hristos. Da. Sunt situații. Dați câteva exemple. Petru, când s-a dus Darea, atenție. da, dăm darea la templu și când oamenii Pe bun, dar asta nu era Hristos. Dumnezeu a făcut deci s-a dus și a pescuit bănuță de gura. Exemplu acela pe care îl dă Domnul Iisus spune, Dumnezeu le-a orbit ochii și le-a asuzit urechile să nu vadă și să vină la mine și să-i mântuiesc. Acolo a fost o situație în care i-a pus un pic în încurcare pe ucenici. Nu? Bun. Ce s-au încurcat? M-am uitat și pe YouTube să văd ce părere au cu privire la întrebarea asta pastorii care vorbesc acolo. Și nici eu nu am observat faptul că întrebarea aceasta a fost foarte grea. Despre ce vorbeați voi? Ați surprins vreodată pe soție, pe copil, pe soț? Hai să vă dau un exemplu. Să zicem că avem pe cineva în familie care se uită la filme de ochiate pe internet. Din fericire nu se uită pe față. Spun din fericire pentru că ar fi o catastrofă toată familia. Dar se uită, să zicem, soțul la filme porno. Vă vine să credeți așa ceva ce declar. Vei spune, frate, n-ai voie să zici așa ceva în biserică. Și când intră soția în biroul lui, pac! Oprește calculatorul. La ce te uitai? Ups! Acum ce te faci? Este o întrebare bună sau rea? Sau mai bine nu pui întrebarea asta? Credeți că o să spună vreodată adevărul cel care se uită la așa ceva? Cel care păcătuiește într-un fel sau altul, când este surprins, întotdeauna tace și vrea să schimbe subiectul. Și acum întrebarea, Domnul Iisus prin întrebările lor i-a pus în încurcătură pe oameni vreodată? Când? Dați exemplu. Un exemplu avem chiar aici. De asta n-am vrut să pun întrebarea la începutul lecțiunii, cum s-a pus pe Speranța TV. Da. Nu este dificil să ne închipuim drumul lui de la nord la sud. Se vorbește despre călătoria de la Cezarea lui Filip până la Capernaum. Cu toate acestea, Domnul Iisus intră singur în Capernaum. Cei doi pe ucenici rămânând în urmă. În casă, îi întreabă despre ce ați vorbit. Ei au rămas în urmă, Biblia ne arată faptul că ei se certau. Care este cel mai mare? Oare ce ziceți? Cam ce au discutat ei? Haideți repede. Cam ce au fi discutat ei? Hai să vedem ce au fi spus Petru. Pe drum. Cu sabia scoasă, eu vă arăt că sunt... Care comentează în fața mea? Eu merit să fiu așa. Ce-o fi spus Iuda? Băi, lasă sabia, că eu am școală mai multă decât tine. Vrei să te întreb câteva lucruri din contabilitate, să-ți arăt ce prost ești? Altul, băi, handicapatule. Tu vrei să fii ministrul în locul meu? Altul, băi, idiotule. Se certau, fraților. Și se... Handicapat, prost, idiot, nebun. Mincinos? Bun, și acum ajung. După o discuție de genul ăsta, poate că nu au făcut chiar. Sper că nu au făcut, dar să nu credeți cumva că n-a fost așa ceva. Măi, handicapaților, eu merit să fiu cel.
Fiecare zicea despre ceilalți. Și acum intră în casă și Domnul Iisus stă liniștit. Ați ajuns cu bine? Da. Hai să beți un pahar cu apă. Despre ce ați vorbit? Ups! Tăcere totală. Nu răspunde nimeni, un semn clar al disconfortului provocat de întrebare. Aproape ca niște copii prinși făcând un lucru despre care știu că este greșit. Ei au vorbit despre cine este cel mai mare. Da. Și Domnul Iisus Hristos știe să pună și întrebări de felul ăsta. Eu cred că tot dintre cei trei ar fi vrut să fie cel mai mare. Ăștia trei că ziceau că noi mergem cu el. Nu, dar probabil să... Dar nici Iuda nu se lăsa. Așteptați un bună ministru de finanțe, dar așteptați va fi vrut un prim-ministru sau cum era pe timpul ăla. Oricum, fiecare și-a arătat meritele. Dar oare ce ar fi zis Matei? Vameșul. Pe voi habar n-aveți, mă, eu am experiență. Și fiecare venea să spună. Este clar că s-au certat, s-au jignit și fiecare și-a dat pe față. Mulți își doreau funcții. Toți își doreau. Și autorul studiului zice, hai să fim sinceri, zice, subiectul ăsta, cine este cel mai mare, preocupă pe toată lumea. Da? Și frații de la Speranța TV, de la Școala Cuvântului, vorbeau despre alegeri. Și zicea un frate, zice, eram într-un district și acolo, înainte de alegeri, eram în casă la cineva și vine fratele și spune, uite, ăsta e costumul de prezbiter. Ăsta îl iau și mâine, când o să fie alegerile, cu ăsta mă îmbrac și cu ăsta mă duc la biserică să mă vadă frații. Nu glumă, era... Sunt oameni care înainte de alegeri vor să predice ei. Știți de ce? Ca să plângă în fața bisericii. Se duc la amvon și plâng și se umilesc, să zică frații, hai să punem pe ăsta, mă frate, că uite ce-și dorește. Poate credeți că nu e adevărat. Și problema asta, cine să fie cel mai mare, este o problemă pe care Satan o aduce în inima oricărui om. Este, după aceea, extrema cealaltă, eu nu vreau să particip cu nimic, este ideea lui Iuda, asta tot al lui Satana, care zice, mă păstrez la o anumită distanță. Deci una din două, sau mă păstrez o distanță, ca să nu fie nevoie să dau raport, sau eu sunt cel mai bun. Și fără mine nu se poate. Ați auzit ideea? Fără mine nu se poate. Inoculată și spusă. Păi dacă nu mă pune pe mine, pe cine se pune? Fără mine nu se poate. Asta era problema lor. Ei credeau vieții pescari, că fără ei nu merge lumea asta. I-am zis că prea naivă să cred cât de mult își doresc oamenii funcții. Da, oamenii își doresc Nu mi-am funcții. dat seama că își doresc așa de mult unii funcții. Și cum rezolvă Domnul Iisus problema asta? Pedagogic. Cu un copilaș. Ia un copilaș, îl aduce în mijlocul lor și îl dă... Cum este copilașul? Este naiv, el ce are nevoie spune, nu este diplomat, nu știe să-și ascundă... Nu are interese. Nu are interese. El, dacă vrea o bombonică, cere bombonică. Și atât. Nu se gândește la o afacere cu bombonică. Este aici o întrebare frumoasă. Care este concepția biblică despre măreție, spre deosebire de cea a lumii? Pe care dintre cele două o cauți? Concepția biblică, privire la măreție. În ce constă măreția unui om al lui Dumnezeu? Da? Noi am învățat lucrul ăsta. Umilința este cel mai important dar al lui Dumnezeu cu privire la om. A primi un dar care se numește darul umilinței înseamnă că tu ești de acord cu locul în care te pune Dumnezeu. Nu-ți mai dorești tu, ci lași pe Dumnezeu să te conducă. Și mergem la ziua de joi, la ultima zi. Subtitlul este Omul sănătos în iad. Este ca un fel de glumă. Omul sănătos în iad. Hai să citim de la 42 la 50. Marcu, capitolul 9. Este ultimul paragraf pe care îl citim. Da, dacă... Și să nu uităm în timp ce citim că Domnul Iisus continuă aceeași lecție pe care a dat-o până acum. Da, dacă va face cineva să păcătuiască pe unul din acești micuți care crede în mine, ar fi mai bine pentru el să-i se lege de gât o piatră mare de moară și să fie aruncat în mare. Dacă mâna ta te face să cazi în păcat, taie. Este mai bine pentru tine să intri ciung în viață
decât să ai două mâini și să mergi în ghenă, în focul care nu se stinge, unde viermele lor nu moare și focul nu se stinge. Dacă piciorul tău te face să cazi în păcat, taie. Este mai bine pentru tine să intri în viață șchiop decât să ai două picioare și să fii aruncat în ghenă, în focul care nu se stinge, unde viermele lor nu moare și focul nu se stinge. Și dacă ochiul tău te face să cazi în păcat, scoate. Este mai bine pentru tine să intri în Împărăția lui Dumnezeu numai cu un ochi decât să ai doi ochi și să fii aruncat în focul ghenei, unde viermele lor nu moare și focul nu se stinge. Pentru că fiecare om va fi sărat cu foc și orice jertfă va fi sărată cu sare. Sarea este bună, dar dacă sarea își pierde puterea de a săra, cu ce îi vei da înapoi puterea aceasta? Să aveți sare în voi înșivă și să trăiți în pace unii cu alții. Bun. Cei care cercetează Scripturile spun că aici Domnul Iisus glumește. O ia cumva în glumă și spune, prezintă așa un tablou în care cei ciungi, orbi și șchiopi ajung în rai și cei care sunt în perfectă stare ajung în iad. Omul sănătos ajunge în iad. Este clar că altceva vrea să exprime. Și v-aș întreba cum începe paragraful, dacă nu mă înșel, cu micuții, nu? Da, dacă faci și asta. Cine să fie micuții aceștia care sunt mai ușor de influențat? Ușor de influențat. Cine sunt? El avea un copilaș prin care... Cei noi în credință, da. Cei care nu au experiență și care pot fi amăgiți dintr-un motiv sau altul de către mai mari. Și Domnul Iisus spune că ar fi bine să se nece. Ce ziceți de fără? Și nu oricum, ci o piatră mare de moră și nu oriunde, ci unde cea mai adânc apa mării. Ce să însemne toate astea? După aceea vine și spune ce părere aveți despre viermele lor care nu moare. Se repetă lucrul ăsta, este spus de 3 ori. Se vorbește despre ghienă, de focul arde veșnic și viermele lor tot nu moare. Ce să însemne asta? Iar e un paragraf foarte greu. Depinde din ce punct de vedere îl privește. Adică tot timpul vor fi oameni care vor fi împotriva lui Dumnezeu. Așa zici tu? Da, așa am înțeles. Și mi-am exprimat întâi. Păi frate, acolo spune că ajung oamenii în focul iadului Nu, și tu zici că tot timpul vor fi acolo, așa înțelegi. Și vor fi, se vor M-am chema. referit la acel verset în care spunea că viermele lor nu va muri. Am înțeles, frate. Dacă viermele lor nu va muri, înseamnă că va exista un iad veșnic. Și tocmai asta nu trebuia să înțelegi. Ceea ce nu este. Faptul că viermele lor nu moare înseamnă că oamenii ăștia nu vor să asculte de Dumnezeu, nu vor să se pocăiască. Dar care este consecința focului iadului? Te-am mistuit. Despărțirea de Dumnezeu. Despărțirea de Dumnezeu pentru totdeauna. Focul arde veșnic sau efectul focului este veșnic? Da. Vedeți, Biblia este scrisă în așa fel încât, și dacă înțelegem că Domnul Iisus Hristos, când spune lucrurile astea, într-un fel glumește, ne ajută foarte mult. Adică nu glumește cu lucrurile serioase. Dar care dintre noi, citind versetele astea, se hotărăște să scoată ochiul? Te duci să iei o lingură, să scoți ochiul afară. N-am auzit pe nimeni făcând așa ceva. Deci nu există pericolul ăsta de a înțelege greșit. Și spuneam înainte, în limbajul oriental se folosea așa ceva. Și Domnul Iisus folosește felul lor de a vorbi. Dacă piciorul te face să păcătuiești, taie piciorul. Adică ce vrea să spună? Dacă mâna te face, taie mâna. Retrage mai bine. Adică să tragi, să faci, să mergi mai înainte. Deci Domnul Iisus vorbește despre faptul că noi trebuie să mergem în lupta împotriva păcatului până la sânge. Nu, că dacă tai piciorul, curge sânge. Ne arată cât de grav este Și cât de grav este păcatul. Nu te poți juca cu păcatul. Și faptul că viermele lor nu moare, înseamnă că există oameni care niciodată nu vor să asculte de Dumnezeu. Dar Dumnezeu va interveni și va veni un moment al judecății în care, așa cum ne învață El, se va mistui fiecare om, va fi îndepărtat, practic, fiecare om prin foc.
chiar dacă sună destul de rău, destul de urât, este cât se poate de biblic. Va veni momentul în care Dumnezeu va pedepsi și viermele va muri. Adică păcatul va muri pentru totdeauna. A fost o lecțiune interesantă, zic eu. Am putea să mai citim în încheiere un text din Hristos Lumina Lumii, de la ziua de bine. Vrea cineva să citească? Este foarte frumos. Înainte de onoare este umilința. Haideți. Înainte de onoare este umilința. Pentru asta, într-un loc înalt, înaintea oamenilor, Dumnezeu alege pe lucrătorul care, asemenea lui Ioan, botezătorul ocupă un loc umil în fața lui Dumnezeu. Ucenicul care seamănă cel mai mult cu copil este lucrătorul care are cel mai mult succes în lucrarea lui Dumnezeu. Inteligențele cerești pot să conlucreze cu acela care nu caută să-și înalțe eul și să salveze suflete. Prin tot ceea ce dobândim un avantaj asupra altora, prin educație și perfecționare, noblețe de caracter, instruire creștină, experiență religioasă, suntem datori față de cei mai puțin privilegiați și pe cât ne stă în putință să-i ajutăm și să-i servim. Dacă suntem tari, să înălțăm brațul celor slabi. Îngerii ai mării, care văd... Îngerii ai măririi. Da, îngerii ai măririi, care văd pururea în fața Tatălui din cer, sunt bucuros să-L servească celor mai mici ai Lui. Ființe înfiorătoare, care au multe trăsături de caracter criticabile. Sunt în grija lor deosebită. Îngerii sunt întotdeauna prezenți acolo unde sunt mai necesari, alături de cei ce au de dus lupta cea mai grea cu eu și ale căror împrejurări de viață sunt cele mai descurajatoare. Tocmai în această slujire vor colabora adevărați urmași al lui Hristos. Da, îmi pare bine că ai greșit aici la... spune ființe înfiorate și tu ai citit ființe înfiorătoare. Dar mă îndoiesc că scrie și înfiorate. Și am căutat la paginile acestea în spiritul profetic și n-am găsit așa ceva, vă rog, ca temă de casă. Aici spune viața lui Iisus, pagina 436-440. S-ar putea să fie paginile din ediția în limba engleză. Dar vreau să găsim paragraful ăsta, să văd dacă scrie acolo ființe înfiorate. Că nu cred că scrie așa ceva. Ați înțeles tema? Deci la jumătatea paragrafului ai citit așa: ființe înfiorate, care au multe trăsături de caracter criticabile, sunt în grija lor deosebită, adică a îngerilor. Vreau să văd textul din viața lui Iisus, că eu nu l-am găsit în astea 4 pagini. Să vedem cum scrie. Ce fel de ființe? Sunt înfiorate, sunt înfierate, sunt... Care o fi termenul? Că aici sunt... Cum? Și ce înseamnă? Fierate, de tăriști. Inclusiv începutul paragrafului cred că are greșeli. Prin tot ceea ce dobândim, și aici e o greșeală. Dar asta ne face să studiem. Să studiem ca să descoperim. Dacă așa scrie în cartea Viața lui Iisus. Domnul să ne ajute ca să punem în practică ce am învățat și să devenim niște ucenici care plătesc prețul pentru prețul foarte mare pe care Dumnezeu îl pune înaintea noastră, cu dorința de a ajunge în Împărăția lui Dumnezeu. Domnul să ne ajute. Amin.